Fii atent când dă al lui Ștefan. Și al lui Ștefan. Bă, nu, a mea putut capul. Oh. Lângă scodă, mă. E incredibil. Ei cerem carnetul, frate, nu se poate. E incredibil. De ce nu dai mâna apoi, că o bagi perfect? Doamne, cât de prost. Da filmezi? Da. Da? Bă. Doamne, câtă tantalau! 3 locuri a blocat! De cât timp parchează? Nu se poate! Nu se poate mai dă o dată înapoi? O face pe aia cu capul. Pune-o-n pula mea undeva acolo, Doamne, cât de prostii. Bă, oare o face intenționat sau ce pula mea face? O terminat? Nu! Nu! Dar câtă răbdare are să zice? Deci eu parchează. Nu! Nu! Aoleu. Băi! Ea mea acolo băgate, sunați-l pe ăsta că-l tai. Oh, Doamne. Hai că nimeni, nu? Doamne, cât de tântălău. Lasă-o dracu așa să fă. Deci asta cred că face spume. Asta e un filmulețul ăla cu femeia care parchează și cine ăla și-o parchează, nu? Drept, drept, dă-i, gata. Acolo, ăla. Dă-i, gata, las-o așa și tu te trăița. Ia, fii atent la... Băi, mașina mea, tu... Ia, se mă uită prostul, se bagă și în spatele ei. Incredibil. Bă, n-ai văzut așa ceva. Ia întreabă pe mine, unde e geaca? Da, stai că nici asta nu-i prea brează, dar mă rog, e oricum mult mai... Asta știe măcar... Păi mai bun decât la josul dimineața, nu mai gândesc. Oh, da.